Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună pentru o nouă lectură generală pentru luna lui decembrie acestui an 2025, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cu precizarea, desigur, de a nu uita faptul că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ce rezonează cu voi, restul lăsați-le să pare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Balanță. Și înainte de a interpreta aceste minunate cărți de oracol al frunzelor de ceai pe care eu tocmai le-am extras, este cât o carte pentru fiecare săptămână întreaga acestei luni decembrie, da? Înainte de a vedea ce surprize ne rezervă, așa, la modul general, am zis, așa cum v-am obișnuit deja de câteva luni de zile, să vorbim un pic, puțin așa, de anumite aspecte astrologice care vin odată cu această lună decembrie. Și prima dintre ele este această lună plină în Gemeni de pe 4 decembrie, care va pune foarte mult accent pe felul în care noi comunicăm cu ceilalți, pe informațiile pe care le putem obține și care ne pot ajuta în a descoperi lucruri noi sau adevăruri ascunse. Desigur, nu trebuie să uităm faptul că soarele intră în Capricorn odată cu 21 decembrie, intrăm în epoca Capricornului și a solstițiului de iarnă, da? Atunci e un moment important de trecere la o energie cardinală. Asta ce înseamnă? Înseamnă că vom fi mult mai bine structurați, vom gândi și vom face planuri pe termen lung, dar într-o manieră un pic mai atentă. De asemenea, trebuie să nu uităm faptul că Mercur iese din retrogradare undeva pe 11 decembrie, mai lasă ceva influențe așa cam până pe la jumătatea lunii. Poate că mulți dintre voi, nu știu, ați observat, mai ales voi fiind o zodie de aer și având oarece legătură cu această planetă a comunicării, ați observat poate că există ori comunicăm un pic mai greoi, ori poate suntem prea impulsivi, ori nu, călătoriile poate nu ies așa cum ne-am planificat noi. Asta se va mai întâmpla până undeva către jumătatea lui decembrie. De aici până la sfârșitul lunii decembrie, implicit acestui an 2025, lucrurile se vor mai detensiona, da? Așa că vor apărea totuși dialoguri mult mai clare, mult mai deschise, idei mult mai bune, optimism, planuri de viitor, da? Călătorii posibil, da? Și gândirea asta pe termen lung. Și încet, încet situațiile încep să se vadă într-o altă lumină. De asemenea, ce-ar mai fi de spus? Faptul că avem un nod nord în Pești și un nod sud în Fecioară, care vine cu oportunitatea și șansa foarte bună de, cum să spun eu, de a clarifica ceva karmic. De, cum să spun eu, e adevărat, nu va fi ușor, va veni de asemenea și cu o ușoară dificultate în a renunța la tipare vechi, la obișnuințe vechi, la dorințe nu tocmai sănătoase, ca să zic așa, și care ne pot dezechilibra, dar Universul ne oferă o șansă foarte bună de vindecare a acestor lucruri prin rugăciune, dragilor, la nivel spiritual, în așa fel încât să ne conectăm într-o manieră cât mai bună și benefică pentru noi în același timp, cu un nivel mai înalt de înțelegere. Așa că am putea o numi această perioadă a lunii decembrie o perioadă de recalibrare la nivel karmic.
De asemenea, am mai putea vorbi de o quadratură între Jupiter și Chiron pe 21 decembrie, care vine cu vindecare, dar vine atât cu vindecare cât și cu expansiune. Dar cum? Prin confruntarea acelor răni vechi, acelor limitări pe care voi vi le-ați impus poate de-a lungul timpului la nivel personal și care într-un fel sau altul ți-au blocat evoluția. Așa că chiar dacă va apărea această tendință de a evita durerea, de a evita, de a încerca să bagi totul sub preș, această quadratură a lui Jupiter cu Chiron, nu vorbim exact de marele benefic cu cel care încearcă să vindece. Da? Pentru a ne dezvolta, pentru a fi energia asta expansivă, trebuie să mai întâi să vindecăm, să reparăm ce este de vindecat. Și un singur aspect mai vă spun, un Venus în Capricorn, chiar în ajun de Crăciun, care vine cu stabilitate, dar vine în același timp și cu seriozitate și cu realism, în special pe planul relațiilor, indiferent că sunt sociale, sentimentale, dar și pe partea bănuților. Este un îndemn de a fi un pic mai practici, mai responsabili și de a vedea lucrurile pe termen lung, atât în iubire, în relații, cât și în finanțe. În ceea ce vă privește strict pe voi, dragilor din Balanță, aceste aspecte astrale aduc, ca să zic așa, o energie mult mai echilibrată, aduc mai ales foarte multă claritate în relațiile voastre și în special în parteneriate. Da, cumva o comunicare un pic mai bună, mai ales în a doua jumătate a lunii decembrie. De asemenea, dacă vorbim strict de bani sau de muncă, vorbim de colaborări destul de productive, vorbim de o reevaluare atât a obiectivelor voastre la nivel de carieră profesională, de muncă, dar cât și a responsabilităților cu care vin acestea. Poate că sunteți un pic mai reevaluați, da? Ce trebuie făcut atât de voi cât și de ceilalți, mai ales pe partea asta a banilor și a carierei, a muncii. Dacă vorbim de dragoste și de relațiile astea sentimentale, se pare că există o armonie în urma unor discuții sincere, este foarte important, și al unor conexiuni la nivel intelectual, cu persoane care, într-un fel sau altul, corespund din punct de vedere al gândirii cu felul vostru de a gândi. Dacă vorbim un pic și de sănătate, un picuț așa din punct de vedere astrologic, aș spune că sunteți gestionați oarecum stresul, poate prin meditație, poate prin, printr-un echilibru mental. Vă găsiți refugiu acolo unde voi simțiți că vă puteți calma sau cu acele lucruri care simțiți că vă echilibrează. Da? E un fel de autoechilibrare din punctul ăsta de vedere al sănătății. Adică problemele, ca să zic așa, vor fi mai mult de natură mentală, nervoasă, unde voi probabil că veți ști cum să le echilibrați ca să fie bine. Bun, și acum putem trece la cărțile noastre și să vedem prima săptămână. Zice vești, noutăți care sunt pe drum și de care veți afla probabil chiar din prima săptămână a lunii decembrie. Avem hamacul, se pare că vă pregătiți de o mică vacanță, atât fizică cât și mentală, așa cum bine am spus. Veți ști exact, în momentul în care știți că vedeți că stresul este prea mare, ce fac? Ia stai așa să iau o pauză sau ia stai să fac ceva care să mă echilibreze, să nu-mi strice zenul, da? Așa că e posibil să vă luați o mică vacanță în a doua săptămână. Acum nici nu e de mirare. Adevărul este că cam prima jumătate a lui decembrie este mai activă. De obicei,
după jumătatea lunii încep perioadele de vacanță de iarnă, vacanțele de sărbători. Ei, în a treia săptămână veți avea de-a face cu un bărbat drept, în sensul în care posibil să aibă ori părul blond, ori alb, ori gri, dar sprâncenele, mare atenție, sprâncenele totuși sunt închise la culoare. Și ca și ochi, probabil că are și părul este destul de cu chică, aș spune. Și ochii, aș spune că pot fi un pic schimbători, dar este cineva care, cum să spun eu, vrea să facă lucrurile așa cum trebuie, drept, corect. Este un om corect. Veți avea de a face cu această energie în a treia săptămână. În a patra săptămână, aici avem parte de mici, probabil, neînțelegeri. Nu e de mirare că se mai întâmplă, da, chiar în preajma Crăciunului, când mai se ivește câte un personaj care să vorbească mai mult decât trebuie sau să vorbească mult și prost. Apar așa niște mici scântei, ca să zic așa, pe care va trebui să le gestionați, pentru că să le gestionați cu inteligență, pentru a nu, cum să spun eu, a nu da pe din afară și a transforma toate aceste acuzații, toate aceste neînțelegeri în ceva mai mare decât ar trebui. Haideți să vedem acum și care este energia generală, dragilor, din balanță pentru voi în luna lui decembrie. Energia generală pentru luna decembrie. Care este? Opa! Sunt foarte, foarte, foarte multe, dragilor. Mai încercăm o dată. Care este energia generală pentru dragii mei din balanță în luna lui decembrie? La fel de multe. Energia generală pentru dragii mei din balanță. Nu știu dacă am zis, dacă n-am zis, îmi văiește în cap berbec. Dacă nu cumva l-am și rostit involuntar. Și lucrul ăsta nu este întâmplător, mi s-a întâmplat și la Vărsător. Așa da. Ori are ceva legătură cu zodia berbec, ori pur și simplu ceva să vă spună. Poate că ar trebui să și urmăriți această zodie a berbecului. Dragilor, energia voastră cuprinde numărul 9, un număr 9 care e guvernat de Neptun și de Pluton, este un număr feminin, și ne vorbește foarte mult de a ghida. Ne vorbește de dragoste pentru oameni, de dăruire, de acea vocație de a-i servi pe ceilalți, a servi unei cauze umanitare sau poate ecologice, da? Cum sunt de regulă medicii, de exemplu, fără frontiere, da? Poate că voi veți avea această energie, veți vrea să vă implicați în acest gen de întrajutorare pentru cei care sunt mai necăjiți, pentru cei care sunt mai neajutorați. Dacă nu, putem vorbi de altruism, de faptul că ai această energie de a te gândi la ceilalți, dar în modul în care să-i ajuți, da, într-un fel, să te gândești un pic mai puțin la tine, poate și mai mult la alte persoane. De asemenea, numărul 9 îmi vorbește de acea necesitate de a închide capitole din viața ta și de a te pregăti pentru noi etape. Noi am fost, dragilor, de-a lungul lui 2025 într-un an cu energie cu număr 9. Deci, a fost un an în care, în mod normal, de-a lungul întregului an, ar fi trebuit să
să curățăm, să luăm bobul de neghină și să lăsăm decât strict ce este bun în viața noastră, în așa fel încât să putem avea ce să recoltăm. Ce avem aici? O lună a recoltei. O lună a recoltei care de obicei vine în preajma toamnei și care îmi vorbește de un moment de, cum să spun eu, de strălucire, un moment de mulțumire. Atunci când vezi că eforturile tale au început cumva să dea rezultate vis-a-vis de o situație. Se pare că sunteți mult mai atenți la propria voastră călătorie și vă exprimați mulțumirea prin, cum să spune, pentru ceea ce voi ați primit în acest an, poate. Da? Apare un sentiment de abundență. Acum ne putem simți bogați, poate chiar și cu o situație materială foarte bună, da? Fără îndoială, dar ne putem simți bogați pentru o familie frumoasă, pentru oameni frumoși care sunt în jurul nostru și să simțim într-adevăr pentru simplu fapt că poate există un om, există o persoană, o energie care tu atunci când deschizi gurița și ai nevoie de un sprijin, e acolo lângă tine. Asta te face mai bogat față de alții care nu au acest lucru. Nu știu dacă, sper că m-am făcut înțeleasă, da? Dar se pare că energia voastră este una de împlinire. Una de împlinire și ca și cum ceva se completează. Ceva în sfârșit se completează. Haideți să vedem ce ne spune tarotul pentru voi, dragilor, din Balanță în luna decembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Haideți să vedem ce vine pentru voi. Din punct de vedere profesional, dragilor, e aici vreun șef, Dai să vă spun un lucru. Voi vă agitați, uite că le puneam înapoi, voi vă agitați, dar pe persoana asta nu prea o interesează că voi sunteți agitați. Este ori un asociat, vreun coleg, vreun șef, cineva care are legătură într-un fel sau altul cu activitatea voastră profesională, care e posibil într-adevăr să fie un pic mai, cum să spun eu, să fie contra vis-a-vis de părerile voastre, de convingerile voastre, de felul în care vedeți voi poate jobul pe care îl faceți, da? Este cineva foarte dominant și în același timp foarte intens. Dar să știți că chiar dacă pe voi vă agitați, nu, așa e felul său de a fi. Nu are absolut nimic de văzut cu voi în mod direct, ci pur și simplu ăsta e felul său de a fi. Poate să fie o energie de foc, berbecler săgetător, nu e obligatoriu, dar este, cum să spun eu, este cineva care probabil că o să-ți aducă mici întârzieri în ceea ce privește, poate că vreți să vă duceți de Crăciun, de sărbători acasă, cu familia, da? Și îți mai cere, păi știi, mai trebuie să mai faci niște ore sau mai trebuie să lucrezi și în ziua cu tare și în ziua cu tare, lucruri care pe voi o să vă streseze foarte mult, cel puțin la nivel mental, cu noul ăsta de spade și aveți senzația oarecum că sunteți oarecum lăsați așa de izbeliște, că nu prea interesează pe nimeni de fapt de trăirile voastre, dar să știți că nu este chiar așa, pentru că către sfârșitul lui decembrie văd un 10 de monede care mie îmi vorbește de sprijin, de faptul că totuși până la sfârșitul acestui an tu vei avea o stabilitate din punctul ăsta de vedere al carierei, e posibil să legi chiar un compromis de lungă durată vis-a-vis de un proiect profesional, vis-a-vis de jobul pe care îl ai. Așa că, cum am mai spus, este cineva care chiar nu pune preț pe stresul tău. Așa este această persoană. Pur și simplu. Nu... E într-adevăr un lider
care practic parcă zici că așa s-a născut. Poate să fie o femeie, poate să fie un bărbat, poate să fie o femeie cu o energie mai masculină sau poate să fie un bărbat care să se impună în această manieră, da? Care poate fi într-adevăr destul de dominant și destul de intens atunci când își impune punctele de vedere față de ceilalți. Acum, dacă voi, de exemplu, știți că aveți un ascendent într-o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător, voi, dragilor, sunteți foarte ambițioși în această lună să reușiți pe planul ăsta al carierei, vis-a-vis poate de, nu știu, că vreți voi să deveniți independenți, să vă deschideți propria afacere sau că vreți să, cum să spun eu, să acționați fără teamă vis-a-vis de un proiect care, într-adevăr, o să vă mai dea niște nopți nedormite, dar care vor avea o finalizare fericită, indiferent despre ce situație vorbim, pentru că aici vorbim de un compromis pe termen lung. Da? O legătură importantă pe planul financiar, dar pe termen lung. Asta poate simboliza chiar și un nou job, sau un nou contract, sau o nouă înțelegere. Mergem mai departe, pe partea bănuților. Pe partea bănuților, dragilor, ce frumos, ce frumos. Deci, începeți luna deja în cheltuieli, dar în cheltuieli, ca să zic așa, pentru ceva care pentru tine contează foarte mult. E adevărat că vei face, îmi pare că începi să te preocupi de cadouri, de cum să celebrezi Crăciunul, Anul Nou, da? Și o vei face într-adevăr destul de echilibrat, o vei face cu ce ai, da? O idee bună care te va ajuta să crești, poate chiar o anumită sumă de bani. De ce? Pentru că am un 7 de cupe, un 7 de cupe care îmi spune că sunt anumite dorințe pe care tu vrei să le pui în aplicare, dorințe ascunse, dorințe la care ai visat poate de multă vreme și pe care, dragilor, le veți pune în aplicare. În ceea ce privește bănuții, nu știu care sunt dorințele alea, dar dacă au legătură cu finanțele, le veți pune în aplicare cu acest 6 de bâte, care îmi spune că veți fi siguri pe voi și veți trece peste orice este negativ din punctul ăsta de vedere financiar. O realizare profesională pe care, materială, mă scuzați, o realizare la nivel financiar pe care o vei celebra cu vârf și îndesat. Ceva aici care se rezolvă și care are legătură cu o dorință de-a ta sau cu o idee bună pe care ai avut-o de ceva vreme. Haideți să vedem și cu dragostea cum stăm. Pentru cei care sunteți într-o relație, avem un 8 de monede, dragilor, sunteți foarte detailiști în această lună. Și o să vă aveți o stimă de sine foarte ridicată, sunteți încântători, sunteți distractivi, veți vrea poate să faceți un cadou cu propriile voastre mânuțe pentru perechea voastră, iar acest paj de cupe, ce să spun, e multă iubire în aer, asta pot să vă spun cu siguranță. Veți încheia, cel puțin înainte de terminarea acestui an, veți încheia cu acest paj de cupe în care e posibil să mai fiți așa și un pic, să vă emoționați, poate până la lacrimi, mai ales cei care aveți și un ascendent, poate într-o zodie de apă, Ractăși sau Scorpion, dar, per general, așa, vă veți permite să trăiți intens emoțional în pereche. E posibil să fiți un pic, poate și cu un caracter un pic mai copilăroși, mai emotivi, mai supărăcioși câteodată, da? Dar lucrul ăsta arată de fapt că trăiți anumite lucruri în relația voastră la acea emoție până la lacrimi, da? Ceea ce nu este rău
Haideți să vedem și pentru cei singurei. Ei, cei singurei traversează o perioadă complicată în această lună. De ce? E posibil ca voi, dragilor, să fi rămas singuri într-o perioadă, sau mai bine zis, dintr-o cauză. Am două variante. Ori ați pierdut pe cineva drag care era perechea voastră, adică nu se mai află în acest aspect terenal, se află într-un loc astral, iar voi cumva peste asta este foarte greu să treceți. E posibil ca acest lucru poate să se fi întâmplat chiar în preajma sărbătorilor de iarnă și atunci cu atât mai mult lucrul ăsta vă trage, ca să zic așa, din punct de vedere emoțional, vă trage foarte mult în jos. Încă există o inimă rănită, încă există multă suferință și trebuie să vă spun că într-un fel sau altul, cu turnul aici, trebuie să vă dau și o veste bună. Pentru că atâta amărăciune și atâta necaz și atâta suferință trebuia să se întâmple ceva. E ca și cum Universul, Dumnezeu ar zice, gata, ajunge. Acum, până ajung aici, trebuie să vin și cu cea de-a doua variantă în care cineva poate va înșelat încrederea într-un interval de timp sau poate că, cum să zic, simți că ai pierdut ceva emoțional sau fizic, așa cum v-am povestit, sau pur și simplu nu acorzi o atenție prezentului, cu atât mai puțin viitorului. Sunteți foarte deprimați și parcă nu puteți să vă asumați o anumită pierdere fizică, așa cum v-am comentat, sau un abandon din partea cuiva și acel cineva sau acea situație care v-a adus pe voi în ipostaza de a fi singuri. E adevărat, indiferent de caz, există cu acest 3 de spade, există durere, există suferință, există îndoială foarte mare, dar care, mare atenție, că vine turnul. Vine turnul, dragilor, este modul ciudat al Universului, al divinității, de a ne trage de urechi și a ne spune, știi, tu mai ai 2 cupe aici pe care ai putea să le folosești, să nu te mai uiți la astea care deja s-au spart de ceva vreme și că nu mai ai ce să faci cu ele, folosește-te de acestea 2 pe care încă le mai deții, alea sunt sentimentele tale, puterea ta interioară de a trece peste. Și ce face? Ne trimite o situație la care, indiferent cât de mult am vrea noi, vom fi obligați să o luăm într-o anumită direcție. Da? Adică vom vrea, nu vom vrea, parcă nu mai ai altă variantă decât să te eliberezi de tot ceea ce este nociv. Da? Ceva se dărâmă. Toată această situație de chin, de suferință se dărâmă, se distruge pur și simplu, iar pentru voi, dragilor, apare acest as frumos de cupe, care pe plan sentimental îmi vorbește de noi relații, de lucruri noi, de șanse noi. Cupa, în general, ca și element în tarot, ne vorbește de relații, de legături sentimentale, de emoție, de feminin, de acele lucruri care ne construiesc sufletul, care ne construiesc spiritul. Așa că mie mi-arată început de relație sau pur și simplu vei reuși, ceva se va întâmpla inopinant, nu te vei putea opune, dar vei reuși să treci peste toate aceste greutăți. E ca și cum ai zice, sunt pregătită să renasc din aceste probleme. E acea pace interioară care intră în sufletul tău și care te face să vezi lucrurile mult mai pozitiv. De asemenea, trebuie să vă mai spun, nu știu de ce o fac, nu știu pentru cine este, e vorba posibil de pierderea poate a unui copil și de oportunitatea pe care divinitatea, universul, cine vreți voi, vă oferă să mai puteți avea încă o sarcină pentru
în mod special pentru acele persoane care rezonează această informație. Da? Deci resurse sunt. Bun. Haideți să mergem mai departe și să vedem inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți putea interacționa în această lună decembrie și care vor avea o anumită importanță pentru voi. Și avem pentru început litera I, litera H, litera S, litera W, avem litera E, litera F, litera L și litera K de la kilogram. Ca și zodii, în afară de cele pe care tocmai unele dintre ele le-am văzut în lectura de tarot, avem așa, zodii de foc, berbec, leu, săgetător, avem zodii de aer, foarte mult predominant, la fel ca și voi, gemeni, balanță, vărsător, mai puțin, dar nu deloc, zodii de apă, rac, pești, scorpion. Haideți să vedem și un ultim mesaj pentru voi, dragilor, din balanță. Un mesaj important pentru dragii mei din balanță pentru luna decembrie, te rog. Și avem chiar două. Dragilor, ca și numere, avem numărul 18 sau numărul 9, care poate rezona cu unii dintre voi. Se pare că sunt două cărări care se vor așterne în fața ta și la care tu va trebui să fii sincer cu tine însuți. Pe care din ele vrei să apuci? Și încă un mesaj, avem 29 sau 11, avem steaua, care îmi spune că vremurile grele sunt aproape de finalizare, trebuie să privești către abundență, către fericire, cu entuziasm și cu mai multă pozitivitate. Așa cum am mai spus, lucruri transformatoare care vin în această lună. Este o lună a miracolelor, nu? Așa se spune din bătrâni. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru prezență, mulțumesc pentru like-uri, distribuiri, comentarii, faptul că vă abonați, sunteți minunați. Desigur, toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, dacă mai vreți să vedeți astfel de lecturi, atunci, dragilor, eu vă invit și vă aștept cu mare drag să vă abonați, este gratuit, cum de asemenea nu uitați, activați clopoțelul, în felul acesta veți fi înștiințați atunci când eu public lecturi noi. Până data viitoare, când ne vom mai revedea la lecturile săptămânale și la multe alte surprize pe care eu vi le pregătesc cu aceste minunate cărți de tarot, de oracol, toate împreună, eu vă doresc un decembrie liniștit, un decembrie magic, un decembrie de poveste, în care starea de bine, energia pozitivă să troneze în casele și în inimile voastre, așa că până la următoarea lectură, numai bine și desigur să fiți iubiți, dragilor!